Salut și extra nou episod. Astăzi ne vom juca FIFA cu Yasmina. Salut! Și astăzi o să o bat pe Yasmina la FIFA. Nu. Care și pe Messi, vai de mine, și eu la pe Ronaldo. Dar nu-mi pasă de nimeni. Uitați-o cum o bat. Da. Am glumit, da, fiți ia. Adio, Yasmina. Adio, ia. N-am dat-o bine, N-am dat-o. Cine ăsta? Bum. Cum se uite asta? Faci ochi mari. Cum se uite Yasmina, Doamne ferește. Zici că e nebună. Uite cu Cristiano Ronaldo, ia, hop, hopa, ia, hop, ia, bum! Cum se uite Yasmina pe tableta ei, Doamne ferește! Se uită și la mine se uită pe tabletă. Se uită la episod. Ia, bam, uite-ți la un joc care să nu te bat eu, Doamne ferește. Ia, bum! Mamă, ce schimb am făcut, Yasmina. Hai, da, și tu un gol măcar. Yasmina, îmi pare rău pentru tine. Știu cum e viața. Da. Ce faci din mână așa? Ce oricum îți dădeam ție? Mai dăm? Hai să mai dăm. Ia să vedem, gata, am intrat. Vreau pe Lionel Messi de 150. Yasmina, vezi că te bat. Vreau pe Lionel Messi de 50 de milioane. Nu pot. Fii atent că te bat. Până îmi pare că te bat? Din păcate Cristiano Ronaldo. E bun. Uite și pe Messi ăla. Da, n-am avut prea mulți bani, acum am foarte mult. Vezi că avem același fotbalist ăla. Ia fiți atenți, uite, bam, Lionel bum, Messi, ia. bum, Băi, da, bam. ți-am zis să le iei pe Bam, bum. Lionel Messi, nu pe tine. Am dat bară. Bum. Cum se uite Yasmina? Piu! Piu! Ia, fet. N-am dat-o. Uite, acum am numărul lui Ronaldo adevărat. Da, să-i dau aici. Iasna, vezi că am echipă bună eu. Dacă tu ai de 100, eu am de 90. Că ai uitat cât de bani am început? FIFA-ul. Bum. Măcar ai și tu un gol. Iasna, hai să vedem dacă poți. Așa, să ține. Dar o altă echipă. Nu poți. Cred că da, poți. Nu mai vreau echipa lui Haaland. Lasă. Păi da, schimbul după aia. Bă, da, putem. Facem meci. Nu, Facem meci asta. vreau să ies. Las, nu ai și tu. Hai, lasă. Da, Ia, cine e primul? Haaland. Ia, cine? Eu cred că eu sunt primul. Ia. Dar tu ai numai cu 100, de asta tu mă învingi. Măcar că tu ai vreo 5 de ăștia de la...
Da, da. Franța. Ia, Dar cine-i măcar primul? Cine-i primul? tu- Da, da, da. Iasna, apăre repede. Ia uite, hop, hop, ia uite, hop, hop. Ia. Aha, Iasmina, ce faci? Băi, da, Ionel Messi, Bum. tu nu poți să alergi. Bum. Ia, fii atent, ia uite. Ia uite ce uite, bum, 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 bum. Hai, pune. Bine, Cristiano Ronaldo. Bă, dar da, ești un gol. Păi da, lasă-mă să dau și eu un gol. Ia să te plimbi. Ia, fii atent cum dau gol. Nu cred, ai penalti. Cred, ai penalti. N-am. Da, dă mie. Păi da, ce? Ai penalti, mamă. Nu Hai pas să nu că dai, să nu nu dai gol, penalti. să nu dai. Mamă. Și eu te-am băgat. Vai de mine. Hai să nu dai. Mamă, bă, Iasmina. Nu. Doamne ferește. Iasna, tu ai văzut că era aproape să dai gol? Oh. Vai. Iasna, potolește-te! Iasna, potolește-te! Iasna, de ce râzi așa, frecoșitor? Mamă, dar... Nu! Doamne ferește, eu cream că îmi luai. Nu. Doamne, iarăși. Mamă, dar nu cred că-ți dau și asta golă. Doamne ferește, Doamne și... Fiu, Doamne, Iasmina, Doamne ferește. Ia, Doamne, Iasmina, hai. Doamne, Să vedem cum Maica faci tu, hai. Domnului. Doamne, păi de ce l-ai pus? Băi, Iasmina, eu zic că faci cu boți. Iasna, tu faci ceva? nu, eu stau și mă uit la pereți. Asta fac. Iasna s-a pus pe bot. Iasna, de ce te-ai pus pe bot? Nu contează. Contează să taci tu. Știi? Asta contează. Iasmina, de ce te-ai pus pe bot? Nu contează. Trebuia să mă pun pe bot. De ce? Nu contează. De ce râzi? Cum am pus eu pe bot. Muhahahaha. Hai să-mi luăm minge, dar râs. De ce tu trebuie să fii? Nu, eu chiar nu sunt pe bot. Mhm. Cum am jucat toată seara ieri. Da. Pe bun, ieri chiar m-am jucat toată seara.
Chiar nu știu. Dar de ce ai dat lui pase lui 13? Că vreau. Mamă. E 0-0. Cristiano Halando. Băi. Halando Cristiano. Cristiano Va, de Halando. 0-0. 0-0. Au fost test mai de un meci. Nu era aici de frică. De ce? Că m-am jucat toată noaptea. Și m-am uitat atunci la un... Știi persoana aia roșie care eu m-am uitat cu Miruna? Da, cred că lumea, băieții și fetele nu știu. Da, eu știu, da. Ba nu, ține să te-ai uitat. Numai eu cu Miruna jumate. Doamne, nu am mai uitat viața mea. Doamne, cred că era de 13-15 plus. Până îmi pare că eu câștigați? Da, de l-am văzut pe Lionel Messi. Uite pe Cristiano Ronaldo, nu ne pasă de acest Ronaldo. Da? Nu-ți pasă, da? Ne pasă de Lionel Messi. Da? Punem Asta pe ne pasă. Deci, nu-ți pasă, da? Stați, vreau să fac o vorbă. Oameni, dacă vă place dintre Cristiano Ronaldo și Lionel Messi, scrieți în comentarii ce fotbalist vă place dintre Cristiano Ronaldo și Lionel Messi. Bun, deci am dat gol. Da, Deci nu, goluț frumos, măi. Deci scrieți în comentarii ce vreți voi. Deci goluț frumos. Ia uite asta ce goluț frumos am dat. Păi da, dar tu de ce ai greșit? Eu am portocaliu? A? De ce tu ai portarul gri și eu l-am portocaliu? Nu știu. Ia asta de ce te-ai pus pe bot? Nu contează. De ce ți l-ai pus pe Cristiano Ronaldo? Că vreau să pot. Ce faci schemele asta? De ce? N-am voie. Ia uite pe... L-am luat pe Lewandowski. Păi dar nu cred că l-am pe Lewandowski. Păi normal că tu nu l-ai. Probabil cu tine singur. Mamă, mi-a scăpat! Bă, Iasmin, bă, du-te, bă, l-am văzut și pe Messi. Bă, de ce mi-a lunecat mâna, bă? Oameni care se uită la episodul Darius, vă cu fața fotbalistului meu. Bă, Iasmin, erai slabă tare. Ia. Fii cum dau eu gol. Crezi sau eu dau gol? Bă, eu dau. Bă, dar cum joci cu Messi, bă. Păi, dar ai dat fault. Bă, deci, bă. Bă, cum să știu? Omul din Paris s-a dat, care nu-l cunosc. Îl cheamă Papin. Da, așa îl cheamă, Papin. Și Du-te, mamă, bă, de goluțul, aici, mamă. du-te, bă. Mamă, goluțul a venit, goluțul. Deci du-te, bă, de aici. Goluțul. Fii cum dau cu Cristiano Ronaldo. Ia. Cam oară trebuie să vezi ca să știi. Mamă, nu dau, băi. Băi, nu dau. Mamă, și câștighez. Pum! Cică, pam! Și bam! Nu! Răpeu! Și tu o dai lui Cristiano Ronaldo. Da, de unde Cum știi? ziceam? Tu ești fan al lui Cristiano Ronaldo. Și ce poți și Și eu sunt fan al lui Lionel Messi. Nu! Tu ești fan al lui Kylian Mbappé. Ambii. Da, eu... Ce? Uite. Mamă, 2-1. Taca. Dacă vrei să continuăm episodul, nu uitați să apăsați butonul de like și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!